Salutare toată lumea și bine m-am găsit, fraților, la un nou episod de Sampa. Am ajuns noi la episodul 200, yay! Și acum vine partea când aruncați cu confetii, dar din păcate nu aruncă nimeni confetii, deci rămânem așa. Da, băieți, am terminat mod pe cool, aveți în descriere, dar nu joc cu un mod pe cool, deoarece nu poate să se și uploadeze, să mă și joc pe el în același timp. Așa că l-aveți în descriere, la download, n-am mai modificat multe chestii, a rămas aproape la fel, am scos doar câteva mașinuțe de alea, gen moduri de pe mașini. Să nu mai fie buguri. Deci n-am pus mod pe gen de mașini reale pe toate mașinile, cum am zis că pun, dar dădea o crash și nu pute. Deci dacă mie îmi dădea crash și mod pe cu nave, acum să nu vă dea și vouă. Probabil pe Windows 7 mergea, dar nu știu. Deci nu vreau să meargă doar la unii și la unii să nu meargă, mă, știi? De-aia, băieți. Deci am făcut mod pe cu, l-am terminat. L-aveți în descriere. Toate mașinile sunt HD, deci nu-i să zici că sunt mașini default, sunt HD toate. Acum joc pe alt modpack pentru că, da, na, păi mie ce să zic, bă, n-ai ce să faci. Și mergem la curier să muncim. Pe episodul 200 v-am zis, nu cred că o să fac. Adică modpack-ul e singurul lucru special care l-am făcut pentru episodul 200. Pentru că nu mi se pare, e pur și simplu doar un episod, eu am uploadat, dar oricum, deci nu vine să cred, frate, că am ținut seria asta atâta, deci ceva special, deci chiar nu vine să cred că am putut să țin o serie atâtea episoade. Și chiar o să o țin mult mai mult, adică chiar am planuri cu seria asta, frate, să țin, să mă joc pe toate serverele, mă distrez alături de voi, frate. Chiar pur și simplu nu mă public DC de jocul ăsta, e bestial. Și până acum îl jucam, adică îl jucam și înainte să încep seria, dar nu filmam. Dar am zis că de ce să nu filmez, totuși 200 de episoade, deci chiar e bestial, frate, e bestial. Da, mergem la curier, pentru că ăla e noul meu job de pe server, înainte munceam la farm, să câștig bani, am mers la curier și am zis să și filmez. Că la asta sunt un pic, am auzit ceva. Hello? Tata? Ba, am fantome în casă, să-mi bat piciorul. Oricum, pârâi patul din mijloc, frate. Se mai întâmplă. Măcar sper să apuc să aplatez episodul 200, să nu mă înjurați după aia și mort. Știi că mă înjurați și mort, bă. Că n-am pus mod pe cu, deci mai bine așa. să mă omor după aia, fantomă. Da, pârâi patul din mijloc și nu știam ce trecut s-au auzit. Ok. Nu știu, probabil câinele. Habar, nu am, nici nu vreau să mă duc să verific, bă. Sunt cu durere în cur. Așa, să mergem la curier, o să muncim la jobul ăsta și o să mai povestim, facem rezumat. Deci prima dată când m-am apucat de Samp, v-am zis, mă așteptam la 20-30 de episoade, nu la 200. Nu știu cât o să mai țin, dar o să mai țin, pentru având în vedere că e jocul meu preferat, Samp-ul, și am aplicat și în Mafi. Ăsta e la aeroport, nu? E la aeroport. Având în vedere că am aplicat și în Mafi și o să-mi bag Windows 7, că ăla e cel mai bun pentru mod pe cu, și o să-mi bag mod pe de Mafi, o să fac live-uri de la War-uri. Sau o să filmez la War-uri, abar n-am, poate o să și filmez, dar probabil doar live-uri o să fac de la War-uri. Nu știu în timpul școlii cât o să mai am timp, pentru că e destul de greu. Să pică tot. Da, deci după cum v-am zis, e destul de greu să mă acces pe ambele chestii, și pe școală și pe SAM și pe YouTube, deci nu știu cât o să mai posez în timpul școlii, probabil o să-mi programez, un weekend o să filmez multe episoade, în weekend când am timp o să filmez vreo 7-8 episoade și o să le pun așa în fiecare zi, pe parcurs în timpul săptămânii, probabil asta o să fac, că e greu, adică să și filmez atâtea, na, e greu să și uploadez, după aia să mai și răspund la comentarii, e greu, frate, trebuie să stai ceva la PC. Deci da, după cum am zis, bine, nu ar fi greu dacă e vacanță, adică nu poți să zici că nu mai am timp să fac altceva, că e vacanță. În vacanță pot, e zi în vacanță să faci chestiile astea, dar timpul școlii e mai greu, deci trebuie să îmi împart timpul cumva, pentru că nu vreau să ajung pe străzi, bine, nu știu, frate, în zilele astea contează studiile superioare, poți să ai și 10, eu totuși mă și pe ăsta, what the fuck? Bă, ce-au farurile tale, bus? În ziua de azi contează studiile superioare, nu contează că ai 15 facultăți, 20 de licee și ai mers la școală privată, la ce mă să ai mai fost. Opa, ia uite-l, mă, ce faci, mă, băi, ce faci, mă, lasă-mă, mă, împace, bus. Uai, ce fraieri. A vrut să se bage mine, oricum am și play-ul pornit. Dacă încearcă ceva băieții să mă deranjeze la job și-au luat mare urn. Hai băieți, mă deranjați la job sau ce faceți? Hai că eu vă aștept. Trebuie să-i filmez în caz de mă deranjează la job. Uite mă ce fac ratații, băi, coaie ce ratați.
Stai, trebuie să iau... Nu, mă duc trebuie înainte. Ce ratați, mă? Hai, eu aștept să mă deranjați la job, frate. Vă fac mare post la amândoi. De fapt, doar la driver îi fac post, dar nu contează. Hai, deranjați-mă, băieți. Foarte tare. F10. Perfect. După videoclip o să le fac post. Să vedem cine mai e șmecher. Să vedem cine mai e șmecher, frate. Eu cred că scurios, cine o să mai fie șmecherul. Ia uitați că de easy. Uite ce frumos arată. Dacă filmarea. Aveți în descriere la download, n-am mai modificat multe chestii, a rămas aproape. Ia uite ce frumos arată, ia. Ia uite-l. Așa o să pun dovadă, ia uitați. Ia uite ce frumos arată. Ha ha, ce mare. Ori nu o să-și ia uite-l. Bam! Ce-i făcut nene, mă? Îți-i mare post. Ia să vă cum îl chema, să-i dau și SMS să-i fac în ciudă. Hai, veniți. Chiar îți curios cum îl chema pe fraier. ID 16, cred că era. Slash ID 16. Disarai, nu se vede, stai să vină lângă mine aici. Ba, Disarai. Number 16. SMS 599 post. O să-i fac, frate. Deci, eu v-am zis, fac posturi doar când mă deranjează ceva. Și când văd un ratat pișamaș pe fața lui care se bagă în mine intenționat, frate, la job. Sincer, puteți să vă băgați mie din partea mea, nu chiar nu mi deranj job. Dă-te în pizda, măte. Ești mare, ești maker level 8 civil cu ăsta, cu ăsta nu cu NRG, Doamne. Cu bullet, futu-ți gura, măti. Te drecut de frer. Băi, bagă-te și altă dată în mine intenționat și o să pun toate filmările. Nu o să pun doar filmarea când am bubuit. O să pun gen și când mă urmărea și se tot încerca să se bage în mine, dar a ieșuat. Serios, dă-te drecut de sclav în puii mei. Mare oarnății. Te drecut de frer. Na, mă rog. Mulți se bagă în tine la curier pentru că văd că nu știu, pur și simplu, frate, văd că te bagi așa, că ești low HP, că na, dar trebuia să te bagi într-unul de level 5 care nu știe să facă post, nu în mine, că eu îți dă la care când mă, nu știu, când mă înjură unul nu-i fac post, frate, că nu m-a deranjat cu nimic că mă înjură, știi? Mai e și postantări care dacă ieși la unul fumă, mă, chiar dacă nu-i zici lui, îți face post, știi? Cum am... Că ești post-hunter. Hai să mori tu! Îți post-hunter că mă deranjezi la job și trebuie să vin înapoi din SF să dau work. Dă-te în puie mei de sclav, frate. Mare post-hunter. Ce-s post-hunter înseamnă să faci post din orice, nu că te deranjează la job. Când te deranjează pe tine personal, poți să-i faci post, dracu, what the fuck, nu ești post-hunter dacă te deranjează pe tine, știi? Dacă îmi zici acum muie, nu o să-i fac post pentru înjurii, de exemplu, știi? Pentru că nu m-a deranjat că mi-a zis muie, mă doare în cur, zice cel mai despre mine, știi? Și așa e bine să fie, dar când te deranjează la job, dă-te dracu, frate, puii mei de sclav. A, uite cât trebuie eu să-mi fut din filmare să ajung înapoi, lăvă. No, mă rog. Eu îi fac post după filmare, vă uitați pe panel la post, o să vedeți că voi când o să vedeți videoclipul, deja o să fie postul făcut. Te drecu, frate. Mai fă și data viitoare, deranj la job că ți-ai și bani. Da, te drec. Mamă, deci dacă aș fi admin eu pe serverul ăsta, frate. Băi, la cât stau eu pe să am pun vacanță. Bă, cred că n-ar exista nici măcar o încălcare de regulă, frate, ești nebun. Mamă. La cât de disperat o să fie tot... De cât de disperat o să fie totul... Ordonat, mamă. N-ar mai fi, ar fi drecu, din ăștia 300, dacă sunt 100 citări, ar fi 283 dacă ar fi 100 citări, dai seama. E așa de disperată eu, frate. Deci, nu, frate, eu stau toată ziua, mă. Dacă aș avea admin, aș sta toată ziua, frate. Dar n-am planuri, pentru că e mult de lucru și, na, nu vreau admin, na, mă rog. Alții, zic că nu e vina mea că ești post-hunter. Băi, dă-te, bă, pizda, mă, timp, asta nu înseamnă că-s post-hunter. Dacă vine, dacă-s doi acolo și se ceartă și eu mă duc lângă ei și unul zice muie și eu îi fac post, aia înseamnă post-hunter, bă. Dar nu că eu îi fac post că mă deranjează la job, știi?
nu știu, frate, alții nu înțeleg, alții sunt mai bătuți în cap, alții sunt mai pe lângă, alții sunt mai... cum îți iei, nu știu, frate, pe mine mă deranjează că mă moară cineva fără motiv, deci nu-i să zici că... Eu știu să respect regulile pe server, frate, dacă vă uitați la mine în log, am doar un kick. De când mi-am făcut contul am doar un kick, deci n-am nici măcar ban mute, nici măcar un mute n-am, frate, doar un kick am. Și kick oricum se șterge peste un an, deci, na. Deci doar un kick am, frate. Și restul că mai am fost eu sancționat și alea în facțiunii, de exemplu, acum că nu mai sunt facțiunii, din vina că mi-am lăsat un coleg pe cont la ziua mea. Ce să faci? N-ai ce să faci. Și s-a certat cu băieții pe acolo. Dar nu-i baie, adică am un faction loc pentru 3D3, pentru un jury. Ăsta e motivul că mi-am lăsat un coleg la ziua mea, frate. Știi? Deci, pur și simplu, frate, mi se pare un căcat. Na. Deci de-aia am eu un jury în faction loc. Nu am cam înjurat eu, știi? Deci, oricum, noi nu știu ce, nu te... Adică, la paramedic mi-a dat reject cu motiv comportamentul lasă de dorit. Tu zgura mătii de lider. Am zis, ia uite mă, info meu. Ăla e info meu, mă? Da, e info meu. Comportamentul lasă de dorit, cică. Ei, tu, e gura aia sporcată. Hai să vedem, se mai bagă cineva mine, mai fac și eu un post azi. Mai fac, adică fac două posturi sau sal. Cred că am pe contul ăsta la posturi făcute, cred că am vreo peste 100 de posturi, frate, făcute, ești nebun. Le-am făcut post la băieți, mamă. Și nu le-am făcut post să fiu post hunter, în niciun caz. Le-am făcut post că m-au deranjat, pur și simplu. Deci dacă vă uitați la mine la posturi, n-am niciun post făcut că m-a înjurat unul, frate. Deci nici măcar un post n-am făcut că m-a înjurat cineva, frate. Nu, am doar posturi că m-a deranjat la job, că se băga cu mașina mine și m-a bubuit, că a făcut DM pe mine. Doar de astea am, frate. Dar astea nu sunt posturi de post hunter. Posturi de post hunter sunt majoritatea alea pentru înjurători. Na, pui mei. O să-mi țin o cască dată jos, așa, ca să fiu sigur că nu vine nimeni peste mine în casă. Da, mama de-abia aștept să-i fac post la ala. Mâncați aș ție, sula. Mamă, ce satisfăcut o să văd când o să... Ce satisfăcut o să fiu când o să văd că și-au... Hai, te bagi și tu în mine, boss. Asta, nu s-a nimeni mașina. Hai să-mi bagă cineva în mine. Eu nu-i ocolesc, pentru că eu merg regulamentar. Dacă aș merge pe contrasens și s-ar băga unul în mine, nu i-a face nimic al mine, că eu am venit pe contrasens, știi? Dacă eu merg regulamentar și vine unul pe contrasens și se bagă intenționat în mine, post, baby, mamă, câte posturi fac, mâncați-i așa, la jobul ăsta cred că faci cele mai multe posturi, că vin toți nabii. Ăia de level 30-40 nu vin, că știu regulamentul, da, la de level 8, ce să-ți regulameze, știi el, frate, știi? Și mai fac și eu câte un post așa, de distracție. Eu am mai făcut un post la unul, s-a zis, o să casc așa. Eu am mai făcut post la unul, acum câteva zile. Tot pentru derajob și-a luat mare warn. Da, pui, ce să-i faci? Ce să-i faci? De obicei, nabii de level 2-3 care muncesc la jobul ăsta nu fac posturi, știi, că nu știu ei de posturi de alea. Sau nu știu ei regulamentul că poți să-ți iei warn dacă faci derajob, știi? Dar eu știu, frate. Și de-abia aștept să se bage unul în mine, să-i fac un post. Eu nu sunt genul ăla să mă oftic. Adică mă oftic un pic pe moment, dar după aia știu, frate, îi fac post. Și nu mai face el data viitoare asta. Eu nu-i fac post să mă răzbun pe el, în niciun caz. Îi fac post că știu că dacă și-a un urn, știi cum se potolește data viitoare? Nu se mai bagă niciodată. O să meargă de frică că vine unul din curier și să nu-l ating. Ia uite-l, te bagi mine? Nu te bagi, vezi, ăsta știe, mă. X-killer-ul, a, se întoarce. Ia. A, uite că acum mă bușesc eu. Hai, te bagi mine? Uite, nu se bagă, băiatul știe, mă. Ia. Deci ID 114, ID 114, X-Killer-ul, are level 5, mă rog, știe regulamentul, sau nu a avut el chef să se bage, știi? Dar știe băiatul ceva el acolo, că dacă se bagă nu-i voie, nu-i voie să te bagi, frate, așa, iurea, în băieții de la job. Mamă, deci, ai ce era să mă bușesc, să mor eu, uai, stai că nu cred că am luat-o bine pe aici, cred că am luat-o cel mai prost pe aici. Eu trebuie să intru în aerop, am luat-o prost, ai trebuie să mă întorc. Da, o să fac episodul ăsta de Samp un pic mai lung, pentru că e episodul 200 până la urmă, măcar să aveți voi să vă uitați ceva până postez următorul episod, deci o să-l fac mai lung. Uite, mune, își parchează ăsta elicopterul, tu-s gura. Uite, pe aici trebuie să iau. Da, oricum, o să am din nou, ia? Ce te bagi mine, futuți! Rasa aia ta.
S-au băgat intenționat, mă, de la asta nu-i fac post. Că nu-i și șmecheraș de la... Nu-i fac, mă, dă-l trecu. Dacă nu m-a bubuit, nu-i fac. Dă-l-am pui mei de frână. Uai, și acum... Ah! Mamă, ce era să mă bușez, nu cred. Bam! Și-am făcut bănuțul. Rol, așa. Vreau la Easter Bay, așa. La Easter Bay vreau să mă duc. Da, deci aici muncesc eu, aici îmi fac eu bănuții. Am și compremium, de aia câștig atâta, că fără compremium nu câștigi atâta. Câștigi undeva pe la 500 la skill 1, 571. Dar eu vreau să fac skill 6 la toate joburile, deci muncesc la orice job. Nu are legătură ce job e, muncesc la toate. Uitați, slash skill 5, pardon, nu skill 6. Detectiv skill 5, fermier skill 5. Fac acum și la curier skill 5. După ce fac la curier, mă duc la tăietor de lemne, frate. Deci vreau nu știu, eu când mă apuc de un target ăla, eu când mă apuc de un server, am anumite targeturi, știi? Și de obicei primul target al meu principal e să intru într-o facțiune, să fac level mare, să fac multe ore, da? După aia e să fac skill 5 la toate joburile și după aia targetul final, dacă am timp, cel puțin anul viitor, cred că, dacă mai ține bizonul până atunci și chiar mai evoluează, ce pe mine, dacă mai... Dacă bagă tare băieții de la business și fac update-uri șmechere și mai vin playeri, poate anul viitor, frate, aplic și eu pentru helper, frate. Dar doar poate anul viitor, nu sunt sigur. Nu știu, când am și eu timp, frate. Anul viitor, că acum dacă... Ia uite-l, bă, mâncați, ia-și cât sare! Ia stai un pic. Ok, asta a fost, cred că, cel mai ciudat sunet de râgăitură, dar... Am mâncat 10 felii de pizza, frate. O pita și două felii. Nu știu ce să-i fac, bă. N-ai ce să-i faci, bă. Câsf. Da, după asta trebuie să mă duc până în fața blocului, fac și-o așa, afacere. Glumeam, ce aveți. Da, după asta cred că o să mă pun să mă uit la Prison Break. Că e la sezonul 4, episodul 5 sau nu mai știu, e la ce episodul. Cred că la 4 sau la 5. Oricum, sunt notate pe site la care te uitați, le pune cu roșu, deci e ok. Da, m-am apucat și-o de Prison Break acum o săptămână. Sau acum 5 zile, nu mai știu exact. Și la sezonul 4, penultimul sezon, nu te băga, ok, mânsul, frate. Majoritatea nu se bagă în tine, că știu consecințele și știu că nu trebuie să te bagi, că nu-i frumii. Deci e ok, nu mă sperii. Dar ratatul ăla a fost cam bulanjo, frate. Și s-a văzut că se ținea după mine intenționat, știi? De-aia o să-i fac mare post. Îmi pare rău, chiar o să fac post, acum vorbesc serios. Adică nu-mi pare rău, mă doare în cur de el. Ratat, se bagă în mine... Își a post, știi, deci nu mă interesează. Mă deranjează la job să mai stau eu încă 5 minute să ajung din SF în LV, să dau get job, să mai ajung unde am fost, știi? Păi 10 minute-s pierdute, frate, din filmare, ești nebun? Dă-te, drec. Mare post îi fac. Se învete și el minte. Da, și trebuie să și editez chestia aia în Sony Vegas, adică o să pun episodul ăsta la upload și mă apuc și editez. Mai am și eu, nu, ma, câte ore am chiar, stați. 444,3 ore, OMG, ce ore jmechere. Da, sunt cam puține ore pentru level 24, părerea mea, la level 24 măcar 520 de ore ar trebui să ai. Și l-am văzut unul cu level 30 și 200 de ore, frate, dă-te coaie de recolă, au stat-o rupt de păiși nebun. L-au rupt chiar mai mult decât mine. Hai să vedem. Mergem aici. Bam! 7,7,7,9 km. Mergem la... Aia era încă unul jos cu 6,1 km, dar... I don't give a fuck! Rodeo! Oh, wow, ce săritură șmecher a fost asta, frate! Ok, nu știu cât o ține episodul ăsta, dar o să-l țin. Mai discutăm picea, ca băieții, ce? Lul? Mi se păreau... Da, mă rog. Trece sărbarea. Hai să așteptăm să treacă. Ok, a trecut. Da, deci după cum v-am zis, ăsta o să fie jobul meu principal și practic targetul meu e să fac skill 5 din 5. La 5 din 5, da, skill 5 din 5 la toate, frate. Deci ăsta e targetul. Nu e chiar așa de principal, principal e să am facțiune, ore level, care cred că la oricine e targetul ăla, stați un pic. Ok, gata. Uite-l mă și pe ăsta, tu ceapa, da. Ok, deci... Sper să mi se îndeplinească visul să fac skill 5 la toate joburile. Bine, asta e prin muncă, adică clar, asta e muncă tare. Știi, și când ai skill 5 la toate joburile, ai nevoie și tu de un ban de buzunar ceva, știi? Mă duc și eu la curier, fac 3 ture, am făcut 4.000, m-am scos, frate. Știi? Deci asta e fain. Când ai
când dai skill 5 la toate jocurile. Sau te duci la, tu la farmer, dai 3 ture cu avionul, că la skill 5 ai avion la farmer. Gata, frate. Te cuști tu bani, bani de buzunar și aia e, frate, știi, îi ai. Și mai ales că eu vreau să intru în mafie și cum nu o să mai am așa de mult timp acum că vine școala, o să cumpăr eu drogurile și materialele care trebuie să le bag în safe și alea, știi? O să le cumpăr eu, nu o să mă duc la drug dealer să le fac eu, știi? Le cumpăr de la alți player, frate. Și o să am nevoie de bani. Mă duc, bag 2 ture la curier, aia e, frate, am făcut bănuțul. Da, hai să vedem. Aici la rodeo, la dealership, din câte știu. Da, uite. Bam, am ajuns prea devreme. Au, au, Bobo, fix that, please. Deci cred că în ultimele 10 ture... Și în ultimele 10, când fiecare tură aproape îmi zice că am ajuns prea devreme. Și am trebuie să stau pe telefon. Să mă plic, timp. Să mă uit la autiștii de pe San Promenea cum se ceară. Ok, hai să mă întind un pic pe scaun. Ok, gata. Hai, cred că ar trebui să ne lasă să intrăm, frate. Nu, hai mă, frate, Bobo, fixează asta, Bobo. Ah, da, hai să așteptăm. Gata? Yay! Aici. Asta e undeva în colț, la luvă, da? Nu! A, asta e acolo la pod. Nu mai știu eu exact toate locațiile. Dar n-ai că să fie, frate. Deci am făcut 3 drumuri, am câștigat $2500. Ziceți voi că nu se câștigă bine, frate, din jobul ăsta. Mânca vaș vosul ăla. Ziceți voi că nu se câștigă bine din jobul ăsta, frate. Ziceți. Ziceți-mi acum, în față, frate, nu se... Asta e. Nu, te buși. Aici zic voi că nu se câștigă bine din jobul ăsta, frate, o să vă contrazic. Hai, mai ducem asta și încheiem și noi episodul, că poate iar mi se buguiește și mi se închide singur filmarea. Că știu că după 20 de minute mi se închide de obicei singură filmarea și nu vreau să se întâmple chestia asta din nou. Așa că ducem asta și gata, încheiem episodul. Deci mod pe cul aveți în descriere, nu-i... Da! S-a băgat în mine rip. Ăsta nu-i fac post că n-a fost intenționat, adică a luat curba și n-a păi mie. Ce faci, mă? Ce faci, mă, muie? Lol? Tu-s gâtul tău. Post! Îi zic așa la Caterin că post. Da, băi, sper că v-a plăcut și noi ne vedem data viitoare. Salut!